O știre cumva în toată nebunia asta fotbalistică și sportivă din ultima vreme, o știre a surprins probabil chiar pe toată lumea. Noul președinte al lui Dinamo este Dorin Șerdean. De unde până unde? Și este președinte? Cum e? În ce fază suntem acum? Nu este. Bună ziua, în primul rând, mă bucur că m-ați invitat și mă bucur că am această întrebare care trebuie să vă răspund. Nu sunt noul președinte. E adevărat însă că am oferta de a fi președinte, am oferta pe care mi-au dat-o spaniolii, noi investitori de la Dinamo, însă e o decizie pe care o să o analizez și e dreptul meu să o analizez și să o iau așa cum cred eu de cuvință. Nu sunteți cunoscut în lumea fotbalului. Exact, nu sunt cunoscut, nu vin din lumea fotbalului, background-ul meu este legat de management și dacă vreți parte sportivă, cea mai serioasă chestiune pe partea sportivă o am în domeniul șahului. Sunt maestru FIDE la șah, sunt antrenor FIDE de șah. Atunci, cum ați ajuns la Dinamo? La noul Dinamo? De unde până unde? Pe linie de business, practic. Într-un anumit context am cunoscut pe domnul Juan José Melero, din Spania. E vorba de un domn respectabil care a deținut funcții manageriale în cluburi de fotbal de la Liga 4, Liga 3, ajungând apoi în Liga profesionistă spaniolă, a fost vicepreședinte, de asemenea a fost și în Federația Spaniolă de Fotbal vicepreședinte și în momentul acesta deține o funcție pe linie sportivă în cadrul clubului Getafe, un club de prima ligă spaniolă, vedem că e foarte activ, vedeți, în ultimii ani sunt pe locul 5-6 după cei 4 granzi, 5 ai spaniolilor. Și de la domnul Melero? Ați ajuns? Da, am vorbit cu dumnealui. Dumnealui mi-a spus că ar dori să implementeze un proiect în România pentru că apreciază foarte mult calitățile pe care le au jucătorii români de fotbal. Ultimul jucător pe care îl cunoaște și cu care a avut direct colaborare e vorba de Paul Anton, chiar fost jucător la Dinamo. În urmă cu 4 ani s-a transferat la Getafe, în Spania. Și chiar vorbește laudativ despre el și domnul Melero mi-a spus mi-aș dori foarte mult să implementăm un proiect în România pentru că aveți o țară cu jucători talentați de fotbal și mi-a spus de Dinamo, ce știu despre Dinamo și zice să știu despre Dinamo, în primul rând că sunt suporter al lui Dinamo și ca dovadă s-a întâmplat să am la mine și tricoul roșu, am un tricou mai vechi, adică undeva 2006, dacă mi-aduc aminte, 2006-2007, când Dinamo a fost campioană ultima dată, cu 13 ani, și i-am arătat tricoul acesta și i-am zis, da, ce tu ești, chiar ești un sosiu de Dinamo, da, zic, sunt un suporter al lui Dinamo din totdeauna, de mic copil. Și zic, dacă vrei, pot să-ți spun despre Dinamo multe lucruri și orice detalii despre istoria sa, în primul rând. Și de aici a început totul. Am luat legătura cu prietenul meu, Cornel Țălnar, fost jucător al lui Dinamo și antrenor, practic o viață de om petrecută în cadrul clubului Dinamo și l-am sunat și a urmat în câteva ore chiar primele contacte pe care le-am avut cu conducerea lui Dinamo. Când se întâmplă asta? S-a întâmplat în martie, exact înainte de situația legată de pandemie. Eram în Spania, am avut niște aventuri cu plecarea de acolo, chiar greu, dar ce rețin și sunt niște date cu noroc, până la urmă, gen 13 martie, 13 mai a fost prima discuție la București pe care am avut-o cu conducerea lui Dinamo, cu domnul Negoiță, o videoconferință organizată împreună cu cei de la Dinamo și cu domnul Melero din Spania și cu domnul Pablo Cortasero din Spania. Deci era o videoconferință în trei, practic, noi de la București și ei din Spania. Și după aceea, în 13 august, s-au semnat actele între cele două părți. Deci, practic, 5 luni de zile. Tot cu 13. Tot cu 13. Dar cu noroc până la urmă. Păi, 13 cupe are Dinamo, dacă nu mă înșel eu. Da, și 18 campionate. Da, deci numărul 13 a fost oarecum cu noroc, sperăm, că încă nu știm. Sigur o să-l depășim acum, să ajungem la 14 deci, în scurt. Și în acest context,
care e rolul domnului Cortasero, de exemplu, că el a apărut? De unde a apărut? Sau dacă dumneavoastră cu domnul Melero ați... Deci domnul Melero, practic, este partea tehnică de specialitate în domeniul fotbalului. Nu, dumnealui este finanțator. Ah. Aș vrea să lămuresc lucrurile, pentru că au apărut diverse speculații legate de lipsa exactă de informare. Până la urmă, opinia publică are dreptul să știe. Domnul Melero s-a ocupat, în primul rând, de proiect. Mi l-a arătat, l-am discutat zile la rând, săptămâni, luni de zile la rând, și practic dumnealui este cel care l-a adus pe finanțator în acest proiect. Eu nu-l cunoșteam pe domnul Pablo Cortasero înainte. Eu pe domnul Melero l-am cunoscut și cu dumnealui am colaborat. Practic, dați seama că practic suntem cei doi specialiști tehnicieni din spatele acestor negocieri până la urmă. Domnul Cortasero are puterea de a susține această investiție, cel puțin la început, până devine ea profitabilă? Păi deja a dovedit. Până la urmă a dovedit două lucruri. Și acest lucru, faptul că a dat până acum 300.000 de euro, și mai mult de atât a dovedit că dorește acest lucru, pentru că gândiți-vă că dumnealui nu a fost niciodată în România. Prima dată când a venit în România, prima lui vizită din viața lui a fost săptămâna trecută, când a venit în România. Vă dați seama că e foarte greu să convingi pe cineva să cumpere un club de fotbal aflat în situația lui Dinamo, pentru că trebuie să o spunem, să admitem că situația nu era foarte fericită, ca să mă exprim așa elegant, și cineva și-a arătat bunele intenții și capacitatea, până la urmă plătind 300.000 de euro către Dinamo. Bani care, alături de banii suporterilor, aproape 570.000 de euro aproximativ, au ținut clubul în viață în ultimele luni. Am ajuns până în acest moment astfel. Asta e realitatea despre care vorbim. De câți bani mai e nevoie în momentul ăsta? Ați reușit să calculați? Sau? Acum, eu studiind bugetele legate de ce înseamnă acest proiect și legat de un club de fotbal, cred că în România, ca să faci performanță, să construiești solid, ai nevoie de un buget de undeva la 7 milioane de euro. E un buget care te ajută să construiești începând de jos, de la baza piramidei. Mă refer la echipele de copii, juniori. Este ceea ce își doresc spaniolii, pentru că vedem că iau rezultate la nivel de echipă națională. Mulți ani au existat la nivel de echipe de club. Cele două mari, Real Madrid, Barcelona, și pe aici, pe acolo, era cât ocupă UEFA în anii 70, 80, 90, înainte de 2000. Dar după 2000 au apărut rezultate la nivel de echipă națională. 2008, campioană europeană, 2010, mondială, 2012, iară europeană. Deci sunt trei competiții la rând în acest timp, la nivel de Champions League și Europa League, cam ei câștigau tot. Nu e întâmplător acest lucru. Totul se bazează pe faptul că ei abordează lucrurile de la nivel de copii, de la 5 ani până la urmă sunt copii care se pregătesc în cadrul unor cluburi, academii de fotbal, sunt echipe de prima ligă spaniolă, așa, medii, nu vorbim de marii campionaturi, de cei, v-am spus, 4-5 granzi, mă refer la Real Madrid, Barcelona, Atletico, Sevilla și Valencia, practic cam astea sunt primele 5, vorbim de echipe de locul 8-9-10, care au în academia lor 25, chiar mai multe echipe de copii și juniori. E normal că acolo ai o educație, care deci pleacă, dacă vreți, în termen de management, o cultură organizațională pe care o implementezi de la 5 ani, de la 7 ani. Mergi mai departe și e normal că atunci când acești jucători joacă mulți ani împreună, la nivel de echipă, deci relații de joc funcționează bine, când ajung la adolescență, câștigă campionate europene, mondiale, la nivel de... Dar până să ajungă Dinamo acolo, are nevoie de, ca să folosesc un termen că se potrivește acum, de smurd, că tot e... Are nevoie momentan de o mică... Da, a fost nevoie... Resuscitare. Este, e adevărat, și uite, a fost nevoie de smurd, așa cum este poreclit Gigi Mulțescu, și-a dovedit capacitatea și profesionalismul, a rezolvat situația în care eram alături de Cornel Țălnar în câteva săptămâni. Ați văzut că am reușit cumva să oprim situația care devenise grea la Dinamo,
foarte, la nivel de echipă mă refer, nu vorbim de partea administrativă, care era oricum grea. Ei vor rămâne în club, categoric. Vedeți că domnul Mulțescu a fost confirmat la nivel de antrenor principal și oricum va rămâne în club, indiferent că știu că o să fie poate o întrebare ulterioară, dar anticip. Sigur. Dați voie să sigur. Să vorbesc în anticipat. Partea spaniolă se gândește la un nou antrenor și în această situație domnul Mulțescu nu va mai fi principal, dar va rămâne în cadrul clubului. Am vorbit și cu domnia sa personal, l-am asigurat de acest lucru, cu atât mai mult cu cât alături de acești foști mari jucători al lui Dinamo, Gigi Mulțescu, Cornel Țărnar, vor veni și alte foste mari glorii dinamoviste în acest proiect, pentru că am văzut proiectul și el se bazează în primul rând pe folosirea imaginii și competențelor pe care acești jucători le au. Experiența, expertiza chiar pe care o au ei, trebuie folosită în folosul clubului. E contra o variantă? Este prima variantă. Prima variantă este Cosmin Contra. Și alături de el mai sunt trei antrenori spanioli cu rezultate la nivel european. Puteți evalua ca în șah, așa, șansele să fie contra, procentual? Matematic, nu pot să dau. E așa, dacă vreți, emoțional, da, pot. Normal că mi-aș dori să fie Cosmin Contra antrenor. E dinamovist, în primul rând. Este cine nu și l-ar dori. E vorba de un CV pe care îl are. A jucat fotbal la Dinamo, a jucat fotbal la cel mai înalt nivel, echipe mari, AC Milan, Atletico Madrid. Experiență ca antrenor, a dovedit-o deja și la noi la Dinamo, a dovedit și la echipa națională. Păcat de ultimele meciuri, dar a dovedit în 2018, dacă studiem, dumnealui a avut, mi se pare, 13 meciuri în care a fost, România a fost neînvinsă. Și mingea e la el acum sau unde, unde e? E la ei. E între cele două părți. Pablo Cortasero, Juan José Medero și Cosmin Contra. Nu știu exact unde. Între Spania și Portugalia, unde se află acum Cosmin. Cosmin Contra este la Lisabona în momentul de față. Participă la, iată, la finalul acestei competiții, care a devenit ciudat, așa, inedit, meciuri într-o singură manșă, pentru stabilirea câștigătoarelor cupei fosta UEFA, Europa Cup, da, și Champions League. Da, și domnul Mulțescu e ok cu situația asta așa? Vi se pare ok? Că este cel mai potrivit, a dovedit. Nu, dar stă, nu știe cât mai stă, cum mai stă. Adică pare un pic nemulțumit de situație. Eu nu sunt din lumea fotbalului și nu știu cât de mulți sunteți dumneavoastră implicat în fotbal. Însă ei au o mentalitate de alt. Deci viața unui antrenor de fotbal este grea, am văzut-o. Eu mai știu multe și de la prietenul meu Cornel Țărnar. Și ei au o situație, domne, sunt antrenor, dau tot ce am mai bun din mine, toată competența, priceperea mea, abilitățile pe care le am, nu știu cum va fi mâine, pentru că asta e situația. Deci dumnealui este într-o situație bună, are jucătorii pe care i-are la îndemână, ați văzut că așa a făcut treabă în ultimele două meciuri cu jucători pe care mulți nu au mizat, dar dumnealui a făcut treaba, profesionist. Dar înțeleg că i s-au refuzat niște propuneri de jucători noi pe care le făcuse chiar zilele trecute. Nu știu, vă spun, partea sportivă chiar nu știu mai multe. Sunt într-o situație în care eu sunt cel care reprezintă pe spanioli. În același timp vorbesc în fiecare zi cu cei de la Dinamo, dar nu sunt angajat în cadrul clubului Dinamo. N-am nicio funcție. Deși se vehiculează tot felul media despre mine, eu am doar o ofertă. În momentul de față nu sunt implicat, dacă vreți, la nivel de post, funcție. De ce ezitați? De ce ezitați? Sau de ce încă nu ați semnat? Pentru că e normal să încalculez pașii, e normal să strâng informații, e normal să aștept să se facă toată treaba 100%. Pentru că se depinde de, primul rând, vedeți că orice tranzacție până la urmă trebuie, dacă vreți, e ca la o vânzare-cumpărare și la un notar. Dacă vinzi un imobil, el se autentifică și apoi este dat la OCPI, da? Pot să apară mici chestii, mici erori pe care poate notarul nu le-a sesizat. Așa și aici. Mai este și partea de audit, pentru că spaniolii au cerut în ultima vizită la București a domnului, fapt în prima și ultima a domnei, deocamdată
a domnului Cortasero săptămâna trecută. Dumnealui a venit însoțit de unul din avocații domniei sale. Acesta a mai cerut niște documente legate de documente legate de juridic, legate de contabilitate. Și ce este clar, că ultimele 7 luni, de la 1 ianuarie 2020 încoace, sunt niște lucruri care trebuie analizate. Nu au fost auditate. Pentru că licența care s-a dat târziu, în aprilie, 28 aprilie, mi se pare, s-a bazat pe situația existentă la 31.12.2019. Și știm că multe domenii și la fel și în fotbal, lunile ianuarie, februarie, martie, totdeauna deci sunt trebuie sunt făcut grele. O actualizare. Pe... Trebuie o actualizare și ei au nevoie la de... La ce se știe acum, ce datorii sunt total, așa, dacă se poate spune? Destul de mari, peste 3 milioane de euro. Și sunt majoritatea către Ionuț Negoiță sau nu neapărat? Nu, nu, nu. Cum a fost chiar discuția acum de business, chiar spun, cu Ionuț Negoiță, ca partener de business? Dumneavoastră cum îl vedeți? Că este poate cel mai hulit personaj de către dinamoviști în ultima vreme. Din punctul meu de vedere, a fost un partener de afaceri leal, așa cum ăsta e cuvântul pe care pot să-l spun, corect în tot ceea ce am discutat. Dacă i-am solicitat ceva, ne-a dat, eu am spus ce doresc spaniolii, dumnealui a dovedit și a pus oamenii la dispoziția lor, a spaniolilor, cu toate informațiile pe care aceștia le-au solicitat. Nu pot să spun nimic rău despre domnia sa. A surprins că domnul Cortasero n-a stat deloc în România, practic, adică a stat o zi sau câte două zile și n-a făcut o conferință de presă, nu s-a întâlnit cu celălalt acționar mare, suporterii, cum explicați dumneavoastră asta? Nu s-a găsit un timp, o oră, o jumătate de oră? Chiar motiv obiectiv, timp fizic. Nu a avut, totul a fost, practic o zi au fost de discuții, de analize, s-au semnat actele și următoarea zi a plecat la aeroport. Dar asta nu înseamnă că nu se va întâlni cu toți acționarii și nu numai. Un eveniment pe care l-a avut la București a fost faptul că am reușit să-i organizăm o întâlnire la Liga Profesionistă de Fotbal. O chestiune care a durat undeva la o jumătate de oră. Deci totul a fost pe fugă, dar, repet, săptămâna viitoare dumnealui va veni aici împreună cu... Eu sper să vină și domnul Melero, deși dumnealui este o persoană care... ezită să vină din cauza situației de COVID și faptului că, mă rog, deci el este, este un om care tehnic lucrează foarte mult de acasă, din biroul dumnealui și zice, ok, eu sper să viu, mi-aș dori, dar asta nu înseamnă că nu va veni cu persoane potrivite care să prezinte acest proiect. Domnul Medro mi-a zis chiar să găsesc un loc în București unde să organizăm o întâlnire, să și respectăm rigorile impuse de lege în aceste momente cu situația de COVID, deci undeva în aer liber, să găsim o modalitate prin care, unde să ne întâlnim și prin care să transmită toate informațiile legate de proiectul pe care vrea să îl implementeze la Dinamo. Practic, domnia sa este cel care, v-am spus, este specialistul din cadrul acestui proiect. Relația cu DDB, programul DDB, care a susținut în această perioadă, cum spuneați, alături de noul investitor activitatea, pare că a început cu stângul, așa se exprimaseră chiar ei, suporterii, că n-au fost chemați, că n-au... Cum o vedeți colaborarea mai departe? Cu un acționar care nici nu mai știu cât are, 20% cât are din club. Mie mi se pare subiectivă abordarea aceasta. Nu cred, nu mi se pare normal și... Vă spun de ce. Uitați-vă pe media, sunt atâtea comentarii și opinii favorabile. Până la urmă, dacă ne gândim bine, multă lume, așa cum spuneați adineauri, l-a hulit pe domnul Ionuț Negoiță. Mulți suporteri voiau să plece Ionuț Negoiță. Acum a venit această clipă. Dar iară suntem nemulțumiți. Ce facem? Serios acum, hai să ne gândim un pic. 7 ani am tot vorbit pe la coțuri și tot ne-am manifestat nemulțumirea, dar 7 zile acum avem să se facă totul. Tot ce vrem să se repare de azi pe mâine, să vină un magician și Aladin cu lampa să ne facă minuni. Să aibă
să avem puțin răbdare, decență, pentru că și eu sunt supărat ca suporter Dinamo Vis, că până la urmă, așa cum spuneam de tricoul de care vorbeam adineori, de 13 ani n-am mai fost campioni. Dar trebuie să acordăm puțin credit, timp, sunt lucruri care nu le poți face de azi pe mâine. Da, noi acționari, noi investitori își doresc să rămână și suporterii acționari sau ar prefera să fie Primele discuții pe care pot să le transmit, să informez, a fost legate de faptul că își doresc să returneze acești bani suporterilor, pentru că, vedeți, suporterii chiar au făcut un lucru fantastic. Au pus fiecare mână de la mână și vorbim de persoane care poate au salarii mici, minime pe economie. Sunt și persoane, am înțeles, care doresc, nu, domnule, vrem să rămânem acționari, sunt... Acum... Păi nu, ei spun, suporterii susțin că și dacă primesc banii înapoi, ei tot rămân acționari. Da. Deci că sunt discuții deschise. Și acțiunile le au. Nicio problemă. Dar s-ar putea discuta inclusiv recuperarea acțiunilor. Da, se poate discuta de returnarea banilor, se poate găsi o înțelegere de mijloc, pentru că se vor întâlni, clar, acționarii majoritari se va întâlni cu ei și normal să se întâlnească. Chiar și dacă nu erau acționari, era în urmă. Pentru că până la urmă un club de fotbal, în filozofia acestui proiect și în filozofia lor a spaniolilor, trăiește pentru suporteri, în primul rând. Ei se adresează suporterilor, prima dată. După aceea, altor categorii din piață. Și acest lucru se va întâmpla. Cum spuneam, sunt situații posibile care pot să apară, să fie returnați banii, să se găsească o cale de mijloc, să, de asemenea, să există o responsabilizare a celor două părți, pentru că funcționează în multe țări europene, unde s-au întâmplat situații de genul suporterii, știm, s-au încăierat și atunci există și un fond de risc care se va pune la dispoziția plății unor amenzi posibile, de exemplu. Și, bineînțeles, marea sumă, a trebuit mari sume alocate acestor coregrafii care ne diferențiază de tot ce înseamnă galerii din România și nu numai. Avem coregrafiile cele mai interesante, acum poate sunt subiectiv că sunt dinamovist, dar avem coregrafii cu adevărat senzaționale, de-a lungul timpului am dovedit acest lucru și e normal ca suporterii să fie ajutați pentru acest lucru, pentru a susține echipa. Acești bani pot fi folosiți, așa cum spuneam, și pe partea asta frumoasă și pe partea de responsabilizare. Dacă, Doamne ferește, sunt situații care degenerează și ele generează cheltuieli pentru club. Nu este normal acest lucru, trebuie să fim responsabili. Fiecare răspundem în viață și cred că sunt mulți oameni care și-ar dori să meargă cu familia la un meci de fotbal, să fie un lucru normal acest lucru, da? Să mă duc să stau cu familia, să nu se întâmple diverse petarde, gaze lacrimogene și așa mai departe. Cam așa ar trebui să înțelegem fotbalul, ca pe un spectacol. Există iarăși un subiect important și asta chiar, eu chiar apreciez că nu vreți să intrați în zona tehnică, că până la urmă sunt antrenori, sunt oameni care se ocupă de partea asta, dar aici cred că asta puteți lămuri. E Cristi Borcea cumva, sub o formă sau alta, în spatele acestei afaceri? Nu vreau să răspund cu o chestie, un șablon, altă întrebare. Sunt foarte, foarte mulți oameni care insistă că tot dumnealui vrea să revină și să facă legea. Nu pot. Ce pot să vă spun? N-aveți nicio relație. V-am spus deja tot ce am făcut în ultimele 5-6 luni de zile. Obiectivul care poate fi realist pentru sezonul ăsta care stă să înceapă? Și dacă meciurile se vor juca pe Arena Națională până la urmă? Obiectivul, da. Așa vrea investitorul să joace pe Arena Națională. Dar înțeleg obiectivul... că s-au găsit și aici niște datorii din urmă, niște lucruri cu stadionul. Da, exact. Sunt datorii din urmă. E adevărat și asta. Dar e normal. Până la urmă știm cum a funcționat Dinamo în ultima perioadă și el știe ce cumpără până la urmă. Vorbim de datorii de peste 3 milioane de euro. Nu sunt puțini bani. Și nu se pot achita... De azi pe mâine, nici dacă ai banii... Exact. Sunt niște lucruri pe care trebuie să le înțelegem. Și legat de obiectiv, în primul rând, așa cum spuneam, Dinamo trebuie să redevină Dinamo, să începem să implementăm un proiect cu adevărat serios, care să genereze stabilitate acestui club
Și la nivel de echipă, de primă echipă, obiectivul este pentru primul an calificarea în play-off. Ne puteți spune 1-2 jucători care ar putea sosi în perioada viitoare? Nu. Chiar nu mă ocup de aspectul ăsta și nu știu. Eu nu am nicio calitate în cadrul clubului Dinamo. Nu sunt angajat la Dinamo. Chiar a fost decizia unilaterală la noului investitor și ea a fost transmisă și dusă la îndeplinire de angajații clubului Dinamo din momentul acesta. A fost dorința unilaterală a spaniolilor. Asta e situația. Dar cum s-a dorința asta? Că și asta a surprins. Nu neapărat. Da. Sunt chestiuni pe care... Singura decizie, practic, foarte rapid luată, asta a fost. Nu știu să vă spun. Chiar nu știu. Sunt lucruri pe care le-am mai întrebat, le-am mai discutat cu ei. Atunci a fost o chestiune foarte rapidă. Zis, asta a fost decizia lor. Nu mi-am permis să întreb de ce. Pentru că, repet, eu chiar nu am nicio calitate. Eu sunt, nici măcar nu sunt abilitat de ei să vorbesc în numele lor doar anumite chestii. Vă vedeți că v-am spus atât cât cunosc și cât mi s-a transmis să vă spun. Dar nu pot să comentez eu decizia lor. Și tu la capitolul ăsta, domnul Bălănescu, în schimb, mai rămâne? Asta este întrebarea tot a suporterilor. Asta e a suporterilor, dar eu sunt tot suporter, mă întreb, nu știu, chiar decizia este a noului acționar, până la urmă. Cum colaborați cu domnul Bălănescu? Pe linie de comunicare, de acte, de tot ce înseamnă informații. Eu sunt o persoană care, așa cum spuneam, vin din lumea șahului. E normal să am relații normale de colaborare cu toată lumea și am colaborat și cu subalternii, și cu colegi, și la nivel administrativ. Cred că nu am o problemă în a colabora cu cineva atât timp cât relațiile sunt corecte. Atât timp cât ai un schimb pozitiv din ambele părți. Când este doar unilateral, atunci procedezi altfel. Eu am vrut să mai întreb dacă aveți garanții ceva că se va face noul stadion Dinamo, credeți? Cred în proiectul acesta. Dar nu va fi ușor. Și nici rapid, că durează. Acum, de bun simț ar fi, dacă ar dura 2-3 ani, nu s-ar supăra nimeni. Da, important e să se apuce, ca și la celelalte. Sigur că da, asta stadion. E important. Veniți din lumea șahului, pe care eu am cunoscut-o mai recent și e mai aparte, așa, și bineînțeles cu oameni în mod evident inteligenți și așezați și calculați. Aveți ceva rețineri față de lumea fotbalului, de a vă implica activ din punctul ăsta de vedere în lumea fotbalului, care e clar altfel. Nu zic că e mai rea sau, dar e altfel. Da. Da. Și de asta ezitați un pic, nu? Normal. Dacă nu se salva Dinamo, se mai făcea tranzacția asta? Nu știu. Dacă nu avea suporterii pe care i-are, se făcea tranzacția asta? Nu. Nu. Și istoria pe care o are, vreau să zic, și brandul categoric pe care nu. Nu. Nu se făcea.